Că nu, zi la început acum. Tam stari gigi dam tam tela mati sara tam da swali sara tera mulia sara mulia tera da vidi grazie metti batteria pop Bătătele să rămână fără timp că vreau să vreau ca în bani de viu să dau stare Auzi, sunt băierice, nu... Ca dau zonă în toată... Liviu, Anu și Liviu. Liviu, Anu și Iul. Zic, am tare? Stai, Am tirat alta bag alta, dar când tare că te omor, tare, te poți. Bă, dacă nu când tare, ia să-mi urățără camera pe el. Hai, dau-o! Hai, bagă material! Zi, bă, bagă material! Bagă material! Ce-și fac? Ori bagă material! Hai, zi! Așa! Zi! Anu, Iul! Zi! Așa! Fii atent! Așa! Băi, oprește!